Bună ziua! Suntem astăzi prezenți la gospodăria Agro-Pamfil. Aș vrea să prezint cu plăcere că suntem a doilea an la implementarea unei platforme demonstrative în cadrul acestei gospodării. Înființarea acestei platforme a devenit posibilă datorită suportului Uniunii Europene, care finanțează proiectul Dezvoltarea lanțului valoric la soia în Republica Moldova, implementat de către agenția austriacă ADA în parteneriat cu Donau Soia și ProDidactica. Donau Soia este o asociație europeană care întrunește mai mult de 280 de membri și membrii sunt participanții lanțului valoric care promovează cultivarea soiei genetic nemodificate. Cererea la soia genetic nemodificată și la soia cultivată ecologic ia amploare și eu cred că și Moldova merită să facă parte din acest ciclu și prin intermediul acestui proiect, deci noi contribuim la dezvoltarea lanțului valoric la soia genetic nemodificată în Republica Moldova. We are very grateful as the Austrian Corporation to be entrusted by the European delegation here in Moldova to implement this very important project. As you mentioned, in the second year, we see that soya is a sensitive crop. This year we are facing a huge drought. Nevertheless, we succeeded with our partners Donau Soya to gather the most important suppliers here, even on this hot day, to exchange, to have a good training, to exchange on different varieties. And I think this would be worth it also for the next seasons to come, to gather and to gain more informations and what is the best variety for Moldova to grow soya. So, talking about the outcomes, I think we are in the middle of producing these outcomes, but I'm quite confident that we have good results in the next 2 years to come. Cultura necesită o promovare și o promovare destul de intensă. De aceea suntem bucuroși că în acest proiect a Uniunii Europene promovăm cultura respectivă. Mulțumim și colegilor din Austria care Donau Soia și Agenția de Dezvoltare a Austriei, care într-adevăr ne fac suportul acesta metodic, suportul financiar pentru a vedea într-adevăr gama de soiuri respective, tehnologiile care sunt aplicate și respectiv toate nuanțele care de acum sunt post-recoltare. Ceea ce facem cu ei împreună este important, facem deja pe parcursul la câțiva ani și asta e important, fiindcă experiența este cu atât mai productivă și mai interesantă când vezi în ani, în timp cum se manifestă. Am fost și la Bălți cu proiectul, când la cultivare am fost și la alte zone unde s-a cultivat soia. În principiu, producătorii sunt interesați de cultura respectivă. Am fost și în raionul Glodeni, unde chiar cultivă și au interesul mare pentru dânsa, în care oamenii deja spun agricultorii că nu vor scoate din asolament. Iată, aceste pilde sunt foarte impunătoare, foarte bune și sper ca să fie într-adevăr bune și pentru ceilalți producători. Ne aflăm într-un câmp de soia care este în principiu demonstrativ, unde sunt un șir de soiuri care pot să ne arate care din ele sunt mai favorabile pentru clima noastră. De aceea astăzi cu toții este o zi a câmpului binevenită și bineînțeles cu rezultatele care sperăm să fie bune și utile pentru toți producătorii agricoli. Condițiile aride au arătat că multe soiuri deja nu vor arăta rezultatele așteptate. Dar am luat hotărârea prin intermediul acestui eveniment să aducem la cunoștință acele elemente de bază care sunt importante de a fi respectate în procesul tehnologic. Și importanța cultivării în paralel a câteva soiuri cu perioada de precocitate diferită, deoarece în diferiți ani avem diferite condiții climaterice și atunci diferite soiuri se comportă diferit. Un soi care în anul acesta poate să arate rezultate bune, în alt an poate să arate rezultate mai slabe. De exemplu, în acest an, soiurile cu 3 de 0 arată niște rezultate, nu zic extraordinare, dar satisfăcătoare. Din start aș vrea să menționez că este o tehnologie nou-util, tehnologie care noi o folosim în gospodărie aproape la toate culturile în afară de sfecla de zahăr. Iată aici premergătorul a fost soi anul trecut și acum iarăși din nou soi. Noi am făcut anume testarea asta să vedem
cum merge soia pe soie, fiindcă am auzit de multe ori și în diferite țări și la noi că soia a doilea an ca premergător este cu o plus roadă, să spunem așa. Și iată, noi am făcut în acest an așa testare aici în câmpul acesta de 57 de hectare. La moment situația cam se vede, dar totuși vreau să menționez că aici soia pe nou util se simte mai bine ca soile din împrejurime, spunem la noi, care au fost clasic așa. Unde acolo de cum ori s-au uscat, ori dacă mai este verde, nu mai are păstări. Eu încă sunt mulțumit a ceea ce este. Acum e clar că nu-i a ceea ce am dorit noi, ce am preconizat din start, că să avem măcar 2 tone, dar la moment, față de alte câmpuri, la vecinii, să spunem așa, care am văzut noi, unde nu sunt păstări, selecție nu sunt aproape de fel, aici cred că ar să fie de 3-4 ori mai mult ca acolo, spun. Eu socot și după observările mele din toți anii, că totuși tehnologia nou-util, suntem pe calea aceea corectă și în condițiile noastre în Moldova trebuie să lărgim pe toate câmpurile, să mai revedem pe parcurs densitatea, norma de sămânat, să mai revedem. Totuși soiurile temporii sunt cel mai bine la ziua de astăzi arată. Avem soiul Galina în alte locații, în alte sate, acolo unde totuși, tot în condiții de nou util, nu a fost, să spunem așa, cu nimic mai mult ploaie decât aici, dar îmi părut mai bine la ziua de astăzi, unde de acum peste o săptămână trebuie să întâlnim să recoltăm. Adică are mai multe selicvii și totuși roada ar fi mai frumoasă ca aici, ca soiul, că avem livii aici, mai avem soiuri mai încolo care timpurii, totuși cu mult mai puțini selecvii au la momentul de față. Poate a influențat o lecuță mediu, spunem acolo, umiditatea aerului a fost alta, cum e expus la soare, cum e expus poate mai mult aproape de păduri. Iată, sunt chestii care ne arată o diferență câtuși la ziua de astăzi. Rămânem totuși pentru Moldova, soile târzii, tardive, nu sunt bune pentru condiții, chiar în zona noastră de nord a soiei. Cu soiurile de soie de la diferiți producători, cu vegetații, să spunem așa, medie, încă se poate, iată, avem aici lăduța care e început de perioadă cu 2 de 0, da? Și destul de bine arată, chiar față și de este care acum e cu 3 de 0 Livius. Dar mai puțini selicvii, cu mult mai puțini selicvii sunt acolo decât acesta aici. Platforma Donau Soia de la domnul Gheorghe Pamfil, Gospodărie Agro Pamfil, este compusă din 3 blocuri: blocul inoculare, blocul testarea soilor și blocul unde mai mulți parteneri ai Donau Soia au reprezentat produsele de microelementele pe vegetație la cultura de soia, pentru a putea avea o roadă mai bună la cultura de soia. În blocul de inoculare au fost testate 4 inoculanți de la companiile BASF, Rizolic, WeTrade și Institutul de Microbiologie din Republica Moldova. Compania Rizolic este o companie din Argentina care este printre primii pe mondial și în Argentina pe microbiologia plantelor se axează, care fabrică microelemente și de asemenea și bacterii Rhizobium japonicum pentru cultura de soia, pentru a putea fixa azotul, bacterii care dă posibilitatea culturii de soia de a fixa azotul din aer în sol. Permite culturii de soia de a asigura o necesitate de azot în perioada de vegetație până la 60-70%, mărește roada minimum cu 10% roada la hectar. În comparație cu soia pe care am văzut-o în cadrul la selecție, se vede o dezvoltare mult mai bine, dat fiind faptul că domnul Gheorghe Pamfil folosește producerea nou-util
agricultura conservativă, ceea ce se vede adică chiar și în cadrul plantelor. Pilotul dat am testat două produse de la Stoller, Masterfix L Premier. Acesta este un inoculant care conține două culturi de bacterii, două tulpini de bacterii, Bradyrhizobium elcani și Bradyrhizobium japonicum. Au fost create de cercetători de la Stoller și au întruchipat produsul Masterfix L Premier, care a fost testat aici. Norma de consum este de 600 de ml la 100 de kg de semințe. Plus la aceasta, adică este singurul produs de pe piață care îl avem acum la moment, care ne oferă o vacanță de sămănat de 10 zile. Practic, adică de la inoculare până în termenul de sămănat avem o perioadă de 10 zile care putem să facem procedura de sămănat. Aici o să avem expus cum sunt dezvoltate nodozitățile. Dacă se observă, pur și simplu au fost scoase din sol de mult timp. Nodozitățile, când au fost verificate, toate erau de culoare roz, ceea ce ne arată că nodozitățile sunt active, participă la asimilarea azotului atmosferic. Aici avem o altă plantă martor care a fost prelevată din sectorul de la vale unde a fost tratată. Se vede adică nodozitățile mai slabe. Însă știți cum, până la urmă, cântarul în toamnă va arăta ce recoltă, care este diferența dintre unde a fost tratat și unde n-a fost tratat. O altă experiență ce am vrut să demonstrăm, adică să demonstrăm la internoduri numărul de păstăi care sunt formate. Aici n-a fost tratat, în cazul dat a fost tratat. Se observă numărul mai slab de păstăi unde n-a fost tratat și numărul mai mare de păstăi unde a fost tratat. Chiar și în zona apicală a culturii vedem un număr mai mare de păstăi, fiecare având boabe și o dezvoltare mult mai uniformă. Inoculantul local produs la Institutul de Microbiologie și Biotehnologie a Academiei de Știință a Moldovei se numește Rizolic. Noi știm că, într-adevăr, în natură sunt 78% de azot, însă s-ar părea că plantele se scaldă în oceanul acesta de azot, însă ele nu pot să-l folosească. De aceea, utilizarea acestui inoculant adică poate să aprovizioneze planta cu azot și poate să aducă, adică soia să utilizeze până la 50-70% din azotul necesar pentru plantă. Eu cred că acest inoculant trebuie implementat cât mai mult, adică pe suprafețele de soia în Republica Moldova, deoarece este adaptat la condițiile noastre, el este luat niște bacterii de microorganisme care sunt produse și luate din solurile Republicii Moldova. Pentru prima dată, compania Vitrade vine cu o propunere de tehnologie integrată la cultura soiei. Ce avem noi în vedere prin tehnologie integrată? Adică o parte din produse chimice au fost înlocuite cu produse bio sau s-au folosit în amestec cu produsele chimice. Vorbind mai detaliat, noi am folosit pentru tratarea semințelor exclusiv produse biologice. Sunt produse din gama Bioforce, au mai multe destinații ca tratarea semințelor. Noi am folosit mai multe produse. Primul este cel mai important, produsul Bioforce inoculant. Este un produs pe bază de bacterii Bradyrhizobium japonicum. Sunt bacterii selectate din natură cu tulpini special selectate cu un randament mai mare de fixare a azotului și cu o capacitate de a se inocula cu planta foarte mare. Iată, aici avem plante tratate cu inoculant. Nodozitățile sunt în cantitate destul de mare. Planta vegetează în acest moment, are loc umplerea boabilor și bacteriile în momentul dat acționează la maxim și asigură planta cu azot. Următorul produs care este nu mai puțin important este Bioforce Mycorrhiza. Este un produs interesant pe bază de două ciuperci, Glomus și Trichoderma, care au capacitatea de a forma micoriză în sol. Ce este micoriză? Este miceliul care intră în simbioză cu rădăcina plantei, mărește astfel suprafața rădăcinii, suprafața de absorbție de câteva ori. Fiind prin ghifele acestei ciuperci,
Plantele au capacitatea de a absorbi substanțele nutritive și apa neaccesibile în mod normal pentru plante. Ca rezultat, avem o nutriție suplimentară, avem o protecție a rădăcinii și avem rezistență sporită a plantelor față de secetă, ceea ce este foarte important pentru condițiile de Republica Moldova. Următorul produs care a fost folosit acest lot este un biofungicid, Bioforce Obelix. Este un produs pe bază de bacterii Bacillus subtilis. Sunt bacterii vii care formează foarte repede pe suprafața radiculară populații de bacterii care produc substanțe fungicide naturale, antibiotice și enzime, astfel protejează rădăcina de boli. Pentru stimularea creșterii și pentru o germinație rapidă a culturii s-au folosit două produse. Unul este pe bază de acizi humici și fulvici Gumifriend și un produs Bioforce Nitrofix, este un stimulator de creștere pe bază de bacterii Azotobacter crocococcum, care formează substanțe stimulatoare naturale de creștere, vitamine, gibberelline și auxine. Bacteria din acest produs mai are capacitatea de a fixa azotul atmosferic în formă liberă și astfel adăugător și asigură planta cu azot. Pe lângă acest fapt, acest produs mai este și un antistresant bun pe care noi l-am folosit împreună cu erbicide pentru a reduce stresul cauzat de erbicide asupra plantelor de soia. Acestea sunt trei variante care s-a aplicat inoculantul nostru Hi-Stick. Dacă stăm și ne uităm foarte bine la plantele care sunt aici, aici vedem bacteriile simbiotice care sunt aici, bulbii de bradorizomi care în simbioză fixează azotul atmosferic care este necesar pentru soie. După cât cunoaștem, soia este o plantă care are foarte mari necesar de azot, fosfor, caliu, și este o plantă care consumă foarte mult sulf. Bacteriile simbiotice se plasează pe rădăcină numai după a 45-a zi. Deci la 45 de zile planta tot are nevoie de hrană. De aceea, neapărat, când semănat soia, este necesar de aplicat azot, spunem așa, măcar în substanță activă 20-30 de kilograme. Fiindcă în prima perioadă de vegetație este foarte necesar ca planta să aibă cu ce se hrăni. După ce se fixează bacteriile, planta necesarul de azot și îl acumulează prin bacteriile fixatoare. Deci dacă putem să ne uităm la variantul de control, deci variantul de control să are în vedere cu erbicide, fungicide, deci plante sănătoase și planta care este cu inoculare, putem să vedem o deosebire foarte mare, putem să ne uităm la aceste plante și la aceste plante. Eu am luat o plantă care nu e așa de cărcat cu boabe, dacă să luăm această plantă, noi vedem că deci aici sunt bacterii fixatoare care sunt vii și vedem cum arată ea. Blocul 2 este format din soiuri de la Novi Sad, Serbia, soiuri de la Institutul Osijek din Osijek, Croația și Sad Bau, Austria. Deci soiuri din grupa de precocitate de 2:0 până la grupa 0. Deci soiuri care se arată la moment de față satisfăcător pentru luna august, dar din cauza condițiilor de aștă și secetă din Republica Moldova, n-au dezvoltarea aceea care se aștepta la moment. Putem să spunem că, mai ales în acest an complicat de secetă, soiurile moldovenești arată rezultate foarte bune și ceea ce încă o dată ne face să înțelegem că ar trebui să valorificăm potențialul care îl avem aici. Deci această donație am avut posibilitatea să oferim fermierilor în acest an complicat din cadrul proiectului Agricultură ecologică fortificată și cu ajutorul suportului financiar a Agenției Ministerului de Afaceri Economice din Olanda. În cadrul proiectului Agricultură ecologică fortificată, People in Need Moldova susține și promovează agricultura ecologică de mai mult de 5 ani și alături de Donau Soia în cazul platformei demonstrative dorim să promovăm soiurile autohtone și ne bucurăm că Donau Soia la fel promovează și soia ecologică și au un număr de producători care încearcă și testează și se bucură de rezultate frumoase pentru soia ecologică, care are și un preț net superior pentru export în statele europene.
În lotul demonstrativ organizat de proiectul Donau Soia am plasat 3 soiuri de soia. Un soi din grupa maturitate 1.0 și 2 soiuri din grupa maturitate 2.0. La grupa maturitate 1.0 este soiul Altis și la grupa maturitate 2.0 sunt soiurile Typhoon și Tihana. Soiurile sunt ameliorate la Institutul din Serbia Novi Sad. Este un ameliorator consacrat la nivel european. Este un lider european în ameliorarea soiei. Soiurile acestui ameliorator sunt suficient de cunoscute în Republica Moldova și sunt suficient de populare. Sunt niște soiuri cu un potențial foarte mare de recoltă, cu o calitate bună a boabelor, cu un conținut sporit de proteină, cu o adaptabilitate foarte bună la condițiile de mediu din Republica Moldova. Anul ăsta este un an neconfortabil pentru agricultorii din Republica Moldova. Am avut înghețuri târzii de primăvară care ne-au afectat foarte mult. Am avut o secetă și arșiță continuă, care continuă și în ziua de astăzi. Necătând la asta, recomandăm fermierilor totuși să cultive soia cu diferite grupe de maturitate. Anul ăsta s-a demonstrat că soiurile din grupa 2 de 0 au reușit și au format ceva recoltă. Grupa 1.0 de maturitate, cu părere de rău, au nimerit în așță exact în perioada înfloritului și formării păstăilor și foarte mult avortează. Anii precedenți am avut condiții puțin mai diferite și grupa 2 de 0 a fost ceva mai reușit. De aceea recomand fermierilor totuși să nu meargă doar pe o grupă de maturitate, să nu meargă doar cu o genetică, adică să aibă în portofoliu cel puțin 2 grupe de maturitate, poate chiar 3, în dependență de suprafețele care le ocupă cultura. Anul ăsta, culturile care au fost îndesite, practic, nu prea dau recoltă. Normele mai mici ne permit să obținem o recoltă cât de cât și fermierii să rămână pe indicele de plutire, deci să nu se ducă la fund. Recomand fermierilor să atragă atenție la aceste aspecte tehnologice și să primească acele decizii în viitor să obțină o rentabilitate. Fiindcă tot ceea ce facem noi astăzi în agricultură, noi o facem pentru profit. Aici avem prezente 2 soiuri cu 3 de 0, timpurii. Plusurile lor este că totdeauna soiurile timpurii sunt mai active la secetă. În condițiile de anul acesta putem observa lucrul acesta, că păstăile deja sunt formate, ceea ce garantează oricare recoltă. Soiul Livius are un plus mare, culoarea hilului deschis, care înseamnă că merge și la alimentație. Pentru lapte este bun, de conținutul ridicat de zahăr. Oricum trebuie de pus minimum 3 soiuri de soi în caz de recoltare acestei culturi. Dar oricum, condițiile de secetă, soiurile timpurii arată mai bine. Dacă precipitațiile o să fie mai târziu, clar că soiurile mai târziu o să arate mai bine. Soiurile timpurii totdeauna fac față la condițiile de secetă. Prezentăm câteva din soiurile noastre pe care le promovăm, de origine croată, soiurile care se caracterizează prin potențial de producere și în special calitatea mărfii, adică conținutul de proteină. Sunt soiuri care se caracterizează prin rezistență, prin calitatea boblei anume, conținutul de proteină care este foarte important pentru proiect, pentru domeniul food. În mijlocul aici avem soia, Sonia, un soi din grupa de maturitate 0, care anul acesta, chiar dacă este anul dificil cu secetă și condiții nefaste, arată un potențial de producere satisfăcător. Adică suntem mulțumiți și îl promovăm în continuare pentru producere în cultura mare. Un alt soi foarte interesant din portofoliul nostru este Toma, la fel din grupa de maturitate 0, dar ce este specific pentru dânsul este faptul că frunza este lanceolată și are un grad sporit de perozitate, ceea ce îi dă o rezistență mai mare la secetă și precum și la boli, deoarece penetrarea sporilor de boli este mai dificilă. Și iarăși anul acesta, anul dificil, are o potențial de recoltă care ne bucură. Vom participa în proiect în continuare pentru a studia însăși comportarea culturii, pentru a vedea în timp cum se menține și cum se pretează. Institutul a creat 8 soiuri de soia
Anul ăsta, cam nu așa cum aveți și în anii mai favorabili. Ca atare, dacă în următoarele câteva zile ați ploie, soiul ăsta încă rezervele lui le arată și pot să aibă. Mai bine decât în condiții de centru, de sudul, aici la nord. Cum și udeală aici mai mult. Trebuie de orientat în anii viitori să creăm soiurile rezistente la secetă și, în primul rând, rezistente la frig. Trebuie de sămănat mai devreme, că atunci mai era ceva udeală de iarnă. Soiurile care erau sămănate mai devreme dădeau rodă mai bună. Dar ca atare, în fiecare gospodărie trebuie să aibă vreo 2-3 soiuri, diferite termeni de maturitate. Că cine știe cum a și anul. Într-un an câștigă cel mai devreme, a doilea an mai târziu soi. De asta să ai rezervă, trebuie de sămănat vreo 2-3 soiuri, diferite perioade de vegetație. La ziua de astăzi, condițiile care au fost în Moldova, nu știm așa ani, n-am apucat așa ani de drastici, cu așa secetă drastică, dar se poate de făcut, spunem noi, de cultivat soi și în condițiile acestea. Numai că iarăși ne oprim ce fel de soi, cu ce epocă de cultivare a soi, spunem așa, când de sămănat și cu ce vegetație, în ce vegetație mergem așa. Încă observații, cum se vede la noi în câmp, soi pe soie, adică premergătorul soie la soie, e dificil de a face, de a cultiva soie din momentul lupta cu buruienile, lupta cu dăunătorii, lupta cu bolile la soie. Și iată, eu cred că anul ăsta ne-a arătat toate trei. Am avut aici mai mulți dăunători ca în alte câmpuri unde premergătorul a fost porumb. Problemele cu buruieni avem cu mult mai multe buruieni ca acolo, unde după porumb avem practic de fel buruieni. Aici și am lucrat cu fungicid la boală. Acolo încă n-am lucrat cu fungicid, nu este necesar. Și aici am avut și dăunători mai mulți ca acolo. Adică pentru condițiile Moldovei totuși trebuie să respectăm asolamentul. Cu cât mai bogat asolamentul din mai multe culturi, iată asta să ne dea tot timpul un plus valoare față de cineva în condiții grele. Blocul 3 este format din experimente sponsorizate de partenerii Donau Soi din Republica Moldova, compania WeTrade, compania Protech Agro, compania Elite Agrotehnologie, care au livrat produse prin microelemente de aplicare foliară, care au fost aplicate în perioada de vegetație a culturii de soia. Vom vedea cum va fi eficacitatea. La moment de față se arată satisfăcător soiul Răduța. La recoltare vom putea compara toate experimentele дate. Первую обработку мы проводили гербицидами Saltus и Bazagran. Она была проведена в фазе первого тройчатого листа. По применению данного гербицида, ввиду низких температур, было принято решение разделить данную гербицидную обработку на две части, равными частями, с интервалом в 5 дней. Препарат Bazagran был в норме 2 по 1,5 и препарат Saltus в норме 2 по 400 мл. Следующая обработка это была инсектицидная обработка вместе с фунгицидом и фолиарными удобрениями. Инсектицид VAMP мы использовали против основных вредителей сои, она была профилактической. В Блака 80 также был фунгицид Астарта, 600 мл на гектар, который хорошо справился с антракнозом и перноспорозом. И также фолиарные удобрения, то есть Pitfall бор, с содержанием бора 17%. Нам, как всем известно, бор способствует обильному цветению и равномерному опылению. И Навалон 19 использовался как выход из стресса растений. Данные удобрения содержат в себе большое количество поверхностно-активных веществ, что позволяет равномерно распределиться по листу, тем самым продлевая защиту
препаратов примерно на 7-10 дней. Последняя обработка это была инсектицидная вместе с акарицидом. Здесь мы использовали инсектицид Перенекс Супер в норме 750 мл на гектар и акарицид Шакмайт. Они также довольно неплохо справились со своей задачей. То есть мы, как видим, данная соя не имеет вредителей, довольно-таки здоровая. В конце хочу подчеркнуть, что, по моему мнению, в принципе, все продукты, примененные на данном участке, справились со своей задачей. Климатические изменения ведут также к изменению нормам и спектру препаратов, которые придется в дальнейшем использовать. Также ввиду запрета последние 2 года большинство видов продуктов, то есть исключение из списка к эксплуатации в Молдове, нам приходится как фермерам адаптироваться и искать новые pути решения. Al doilea produs ce l-am aplicat aici a fost produsul Como Platinum. Este un produs care permite o rezistență mai mare la secetă, plus aceasta conține molibden și cobalt, elemente necesare pentru culturile leguminoase. A fost aplicat în faza de V4, adică 4 frunze, în doză de 1 litru la hectar. La momentul de față, adică ceea ce observăm o cultură bine dezvoltată, se vede foarte bine stresul hidric care suportă acum cultura, dar până la urmă, în toamnă vom număra boboci și vom vedea care este diferența dintre martor și unde a fost tratat. Pentru primul an, pe platformele noastre demonstrative, testăm niște produse oferite de reprezentanța din România a grupului companiei Olmix. Este o companie franceză cu 13 fabrici care fabrică produse în baza de alge. Deci accentul este 100% natural, din alge maritime, nu se întrebuințează erbicide, pesticide și alte produse chimice. Au rol de a susține planta. Ele se întrebuințează la îngrijirea plantei prin aceste fertilizări foliare care ajută planta să treacă stresul biotic și abiotic. Anul acesta este cunoscut ca un an extrem de secetos, combinat seceta cu temperaturi foarte înalte. Deci este un stres nemaipomenit pentru plante, dar totuși vedem că planta rezistă. Planta e în faza ei fiziologică de dezvoltare corespunzătoare și sperăm să vedem rezultatele acestor produse ca să putem recomanda fermierilor cele mai bune practici pentru cultura de soia. Anul 2019 s-a arătat că grupa 3.0 a fost cea mai bună din punct de vedere a recoltei, iar în anul 2020 s-au schimbat un pic condițiile. Grupa 3.0 a pierdut o leacă din roadă, la moment de față se observă. Se arată cel mai bine soiul lăduța din Republica Moldova, Institutul de Fiziologie a Plantelor, care se află în grupa 0. De asemenea, bine se arată unele soiuri din grupa 2.0. Independent de precipitațiile care au căzut, cum au putut asimila umiditatea cea din sol care este. Grupele mai devreme, în anul acesta, au de suferit din cauza secetei. Așteptările sunt că Moldova și-ar mări suprafețele, și-ar mări productivitatea, și-ar mări calitatea acestui produs. Către agricultori le-aș dori ca să meargă mai îndrăzneți cultivând această cultură, bineînțeles respectând tehnologiile, luând în calcul sfaturi adresate de către experții din acest domeniu, alegând soiurile cele mai adaptate, cele mai productive, luând în calcul că soia este o cultură capricioasă și iubește atât căldura cât și umiditatea, să fie cultivate în zonele care permit producerea eficientă a acestei culturi. Moldova are tot potențialul ca să-și asigure în întregime necesitatea, surplusul fiind exportat pe piețele premium. Și noi putem să facem.